Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Industry TV. Astăzi ne uităm la cel mai nou combo amplificator DAC de la IFI numit XDSD. Acest exemplar este oferit de către cei de la Avestor și poate fi cumpărat la prețul de 1999 de lei. IFI pare că vrea să domine piața de combouri amp DAC portabile. După lansarea mult prea puternicului Micro IDSD Black Label și apoi Nano Black Label, pentru cei cu bugete mai mici, IFI lansează și plasează XDSD chiar în mijloc, împărțind astfel diferențele de preț și performanță, dar adăugând Bluetooth și un design nou. Ok, ce avem înăuntru? Avem același DAC ca pe Micro IDSD Black Label, ceea ce este un lucru bun, ceea ce înseamnă că decodează PCM până la 768 de kHz și DSD până la 512. Avem o putere de ieșire de 500 de mW în 16 ohm, de 270 de mW în 50 de ohm și de 48 de mW în 300 de ohm. Avem și o baterie de 2200 de mAh care ar trebui să ne țină între 5 și 6 ore. Este de dimensiuni foarte mici, cam jumătate dintr-un telefon și cântărește doar 127 de grame. Primul lucru care m-a uimit este dimensiunea foarte mică. Din pozele de marketing pare să aibă dimensiunea asemănătoare cu Fio Q5, dar este mai mic și mai ușor decât acesta. Considerând cât de mari sunt celelalte combouri DAC amp de la IFI și designul lor, seria X pare să schimbe cu totul ceea ce știm despre produsele IFI. Având această carcasă în valuri, stau și mă întreb totuși cum ar trebui mai exact să-l atașez de un telefon. La fel ca celelalte produse IFI, Nano și seria Micro, XDSD are o intrare USB de tip A, permițând astfel folosirea cablului Camera Connection Kit pentru iPhone și iPad. Pentru a-l folosi conectat la un calculator, IFI oferă un cablu USB 3.0. Pentru a încărca unitatea, se folosește alt cablu în alt port de tip micro USB. Acest lucru permite ascultarea și încărcarea în același timp. De menționat este faptul că atunci când folosesc cablul Camera Connection Kit, nu primesc atenționare așa cum se întâmplă cu alte DAC-uri, că XDSD consumă bateria. Și dacă ai un device Android, ce faci totuși? Având în vedere faptul că ecosistemul Android este atât de haotic cu implementarea portului USB, IFI a decis să lase la latitudinea utilizatorului folosirea unui cablu compatibil. Nici utilizatorii de device-uri cu iOS nu scapă mai ușor. Camera Connection Kit-ul trebuie cumpărat separat și nu e ieftin deloc. Este construit bine, în mare parte din metal, cu puțin plastic cauciucat la un capăt pentru antena wireless și plastic pentru butoane. Metalul este cromat, un magnet de amprente și se zgârie relativ ușor. Unitatea mea are deja o mică zgâriatură, culoarea cromului fiind ștarsă în acel loc. Fiind de dimensiuni mici, este dificil de creat o stivă cu telefonul care să permită și manevrarea butoanelor într-un mod facil. Partea din față are o ieșire jack 3.5 numită S-Balanced, care poate fi folosită pentru căști single-ended și balanced. Un buton multifuncțional care funcționează și drept indicator de volum și un alt buton pentru comutarea între moduri X-Bus și 3D. Mai avem și 4 LED-uri care indică tipul de intrare, tipul fișierului și dacă X-Bus Plus și 3D Plus sunt activate. În spatele unității găsim portul USB-A pentru date, un port micro-USB pentru încărcare, un port line-in care suportă optic și coaxial și un comutator de filtre, un filtru pentru ascultare și un filtru pentru măsurare. Eu nu am auzit nicio diferență între filtre în testele mele. XDSD este echipat cu Bluetooth 4.0 și aptX. IFI a decis să nu opteze pentru aptX HD. Au încercat să facă ceea ce Fio a făcut pe al lor Q5 și orice modificare de acest gen necesită recertificări și în unele cazuri îmbunătățiri prea mici și costuri prea mari pentru a justifica efortul. Pentru cei care nu au telefoane compatibile cu aptX, codecul AAC este folosit. Având puține butoane, IFI a realizat o serie de combinații de apăsări pentru a putea schimba modurile de funcționare a XDSD-ului. Dacă nu citești manualul, te vei uita mult și bine la el, fără să știi cum se activează anumite funcții. Dar odată învățate, combinațiile sunt ușor de executat. Butonul de volum este iluminat, indicând nivelul prin diferite culori, de la albastru la roșu. Ok, să trecem la partea interesantă. Cum sună? XDSD are același Bird Brown Multibit DSD DAC ca fratele mai mare Micro IDSD Black Label, ceea ce îmi place foarte mult deoarece fratele mai mare este ceea ce folosesc zilnic la birou tocmai pentru calitatea acestui DAC. Sună identic cu fratele mai mare, având aceeași tonalitate destul de neutră cu o mică evidențiere a basului. Ceea ce nu este la fel este implementarea funcțiilor X-Bus și 3D. Am rămas dezamăgit după prima ascultare, deoarece efectul acestor este mult redus față de IDSD Black Label. Efectele sunt realizate în domeniul analogic, ca și pe fratele mai mare, oferind un bas evidențiat care nu intervine în celelalte frecvențe și nu sună artificial în cazul X-Bus-ului
și o evidențiere a înaltelor și o creștere a spațialității în cazul 3D-ului, dar 3D Plus lasă de dorit deoarece sunt piese pe care funcționează bine și pe altele deloc. Eu nu o pornesc niciodată, nici măcar pe IDSD. Motivul principal pentru care mi-aș achiziționa acest amplificator este XBass Plus și cum nu este la fel ca pe IDSD Black Label, nu pot justifica achiziția. Nu știu ce constrângere a avut IFI la realizarea acestui combo, dar nu ar trebui să-l promoveze ca având aceste funcții, pentru că va dezamăgi mulți clienți existenți IFI. Firmware-ul care vine preinstalat permite decodarea de fișiere MQA, dar este limitat la decodarea de DSD până la 256. Există posibilitatea schimbării acestui firmware pentru a scoate decodarea MQA și a permite redarea de DSD 512. Ok, ce căști putem amplifica cu el? XDSD este dotat cu un amplificator numit CyberDrive, care detectează impedanța căștilor indiferent că sunt AEMs sau peste ureche, astfel încât nu mai există comutatorul pentru tipul de căști găsit pe orice alt model IFI. CyberDrive este de fapt un sistem complex ce se ocupă de amplificare, volum, managementul bateriei și funcțiile XBass Plus și 3D Plus. Cum se descurcă cu diferite căști? Folosind AEM se descurcă excelent. Există atât de multă putere încât ar trebui să ai grijă să nu ajungi la culoarea roșie a indicatorului de volum. De la AEMs de la 16 ohm cum ar fi FIO F9 Pro până la 60 de ohm cum ar fi HiFiMan RE2000 nu am observat niciun zgomot de fundal și nu există un dezechilibru între canale la volum mic. Când vine vorba de căști mai pretențioase, XDSD nu face față chiar la tot. Deși IFI se laudă că poate alimenta bine Sennheiser HD800, nu e chiar așa. Da, există volum decent folosind căști cu impedanțe mari, însă nu înseamnă că există destulă putere pentru a scoate tot ceea ce poate acel driver. Pe mine m-a lăsat rece ascultarea cu HD800. În schimb, Audeze LCD2C a fost alimentate cum trebuie și nu am avut nicio problemă. Dacă vă gândiți că este un înlocuitor pentru Micro IDSD Black Label, gândiți-vă din nou pentru că nu este. Așadar, ce cred eu despre acest combo Amp DAC? În segmentul de piață a amplificatorilor portabile și wireless, IFI a decis să fie reprezentată de XDSD și este reprezentată bine cu un produs care are un design futuristic, o serie de funcții avansate, un DAC excelent și specificații de învidiat, considerând mărimea lui. Durează puțin până înveți combinația de butoane, așa că vei sta cu manualul lângă tine o perioadă. Este un combo foarte capabil, putând fi folosit și la birou și portabil. Îi lipsesc însă câteva lucruri. În primul rând, cablurile pentru iOS și Android. De exemplu, FIO oferă cabluri, cel puțin pentru iOS, și porturile USB-C. Singurele două produse care se luptă în mod direct cu XDSD sunt FIO Q5 și Cord Mojo, dar despre o comparație directă vorbim în alt video. Ok, asta a fost tot. Ne auzim în următorul video. Ciao!